Domnul Piotr, dar câți șoferi vă mergeți la cursa asta, Moldova-Italia? Sunteți vă 4 aici, câți? 1. Unul tot drumul? Da. E, minjion. Uite, domnul Pietru, Nicolae, Andrei, toată brigada. Doamna Lucia, la ce oră v-ați urcat de la Milano? La 4:30. De acasă, corect? Corect. Acum, a doua zi, fiecare trecut miercuri vama. dimineața. Acum e joi la ora 12, deja am trecut vama, da? Vă mulțumim frumos, sunteți o companie foarte bună. Succes, doamna Lucia. Doamna, de unde v-ați urcat dumneavoastră? De la Rovigo. Tot ok? De acasă v-o luat, da? Da. Super, succes. Doamna Viorica, v-o luat de la Padova de acasă, ori de unde v-o luat? Da, de la Padova de pe adresă. Tot e bine? Da, tot bine, Succes, vă așteptăm fiecare miercuri dimineața ne pornim de la Italia și duminica de la Moldova, de la adresă. Mulțumim. Am ajuns repede, doamna Angela, da? Da, foarte. Televizoare, colori de ultima generație, cu inteligență artificială. Da, băieți. Da, te normal. Numai te gândești ce film vrei, spune. Inteligența artificială. Da. N-am cafea, ceai, whisky. Cafea, ceai, whisky, pe urmă îți dăm. O, domn Pietru, și mare asta, domn Pietru. Nu e ghidici asta. Este bariera de la Costești. Aoleu. Uite frumusețe. La Razvil Cărășcani, pe Cobimol, pasagerii care merg la Iedin coboară aici. Autogara din Belț, am ajuns. Autocarul Aveștur vine la peron în autogara din Belț. Lumea coboară la autogara din Belț.